Oraș vibrant, plin de viață, tinerețe și istorie. Clujul este considerat inima Transilvaniei. Localnicii știu că are trei nume, în trei limbi. În română îi se spune Cluj-Napoca, în maghiară Kolozsvár, iar în germană Klausenburg. Diversitatea este cuvântul prin care poți defini Clujul. De la centru universitar important pentru România, la spațiu de comerț, zonă de divertisment și loc unde natura se contopește cu urbanismul. Orașul se numără printre localitățile care au cel mai curat aer din Europa. Pe parcursul istoriei, Clujul sau Napuca, cum se numea în vechime localitatea, a fost a dacilor, apoi a otomanilor, a ajuns la maghiari, austrieci, iar într-un final a revenit României. Aceste tranziții creând o combinație fascinantă de artă, cultură, arhitectură și mod de viață. Punctul zero al orașului și inima Clujului este considerată Piața Unirii, unde găsești principalele obiective turistice. Catedrala romano-catolică Sfântul Mihail, ruinele construcției romane, ansamblul monumental Matia Corvin, stâlpii împușcați și numeroase clădiri impresionante, dar și terase de pe aleea principală unde poți simți pulsul vieții locale. În centrul orașului găsești și vechiul cazinou, clădire construită în stil vienez. La Cluj trebuie să guști și bere artizanală din bârlog, cu nume de legendă precum Paloșul lui Ștefan, Enigma lui Negru Vodă, Țeapa lui Vlad, Coșmarul lui Bayazid. Cel mai instagramabil loc se află în Parcul Cetățuia, situat la o altitudine de 405 metri. Aici se fac sesiuni foto, se admira apusul și se stabilesc întâlniri romantice. Pentru a admira gospodării țărănești veritabile, trebuie să ajungi la Muzeul Romulus Vuia. Aflat sub cerul liber, iar apogeul serii la Cluj va deveni plimbarea pe strada Piezisa. Locul emblematic, unde la fiecare colț găsești câte un bar. No, e fain la Cluj! Proiectul România are prioritate în comunicare, ediția a treia, este finanțat de Departamentul pentru Relația cu Republica Moldova. Conținutul acestui material nu reprezintă poziția oficială a Departamentului pentru Relația cu Republica Moldova.